Te-ai relaxat, Nela? Da, o apăsare în piept doar. Întreabă-ți corpul ce reprezintă această apăsare, Nela. Frică, emoție, Altceva? Bun, dă-i comandă corpului tău să le elimine, să le scoți în afara ta și să le poți vedea și simți. Și când număr până la 3, toate aceste emoții vor ieși în afara ta și le vei putea percepe. 1, 2, 3. Amalia, ești bine? da, Ok. Și spunem ce mărime are, ce culoare și ce formă, Nela. nu pot să percep nimic. Deocamdată, dar tu poți, știi că poți. Deocamdată, da. Ok. Rămâi cu atenția pe tine și să o rugăm pe Amalia să ne spună. O conectezi, îi cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi pe Nela. Amalia. Am găsit-o pe undeva pe malul Nilului. Caută pietricele, caută aur, caută diamante, caută cristale. Le culege și le duce la palat. Cele mai frumoase sunt răsplătite cu fructe și cu pâine, percep. După care pleacă la o casă destul de mică, dar tot așa, tot pe malul Nilului. Percep niște vijelii foarte puternice, percep niște... Parcă dintr-o dată s-a întunecat totul, parcă a început ca un fel de vârtej din ăsta, cum îi spune, de... Vijelie, uragan sau tornadă, cum se mai numește. Un fel de tornadă. Cert e că casa în care ea locuiește se prăbușește și pică cu toți membrii care erau în casa respectivă. Destul de mulți copii, o familie foarte numeroasă, dar, cum să spun, mai multe familii în aceeași casă. Ți-am zis, casa nu prea cine știe ce de ea. Așa. Cert e că ea are în jur de 17-18 ani. 16, 17, 18 ani. În momentul în care pică, pică cu casă cu tot în râul ăsta, dar percep că strigă ajutor. Ceea ce nu știu cei din casa respectivă este că de desubt este un portal energetic care duce în dimensiune cu minus. Iar acolo în permanență sunt, cum să spun, foarte mulți demoni de jur împrejur. Foarte, foarte mulți demoni de jur împrejur. În momentul în care pică, și s-au făcut și ritualuri, adică portalul respectiv este deschis în urma unor ritualuri foarte puternice. În momentul în care pică acolo, e, cum să spun, parcă percep că în fiecare, nu e singura care s-a rugat și care a cerut ajutor și care a fost disperată, iar toți demonii care rulau de jur împrejurul portalului respectiv e ca și când intră în ei. Știi? Intră în ei. Dar dintre toți, cel mai puternic percep că intră în ea. Oricum, este și foarte bine energetic. Cât la sută avea energie acolo? 89. Și acum, la acest moment, cât are? 56. 56? Uh-huh. Bun. A murit acolo, în incidentul respectiv? Da. Cu câte vieți în urmă s-a întâmplat? Acum 6 vieți. Și de atunci îi păstrează pe acești demoni în câmp? A venit cu ei? S-a mai eliberat de vreunul? O să vedem. Pe ea a luat-o cel mai important. Mai exact Bal, despre ce vorbim. Deci așa a fost. A pus stăpânere pe ea, da?
A rămas cu ea, este în câmpurile ei. Mai vrea să-ți arate ceva? Sau mergem la contract? Nu mi-arată absolut nimic, adică îmi arată exact momentul în care, de fapt, el mi-a arătat momentul, nu ea mi-a arătat momentul. Dar ea nu este alături de spiritul ei în aici și acum? Puțin depărtați, dar sunt împreună. N-a fost păcălită, spune spiritul ei, ea l-a somat. Neștiind, ea nu știa de spiritul ei. Ea doar a cerut ajutor. E ca și când te duci între niște criminali și cere ajutor să te salveze. Clar te omoară unul. Adică exact asta mi-a spus și entitatea respectivă. Îți arăt eu de la bun început ca să nu existe scandal sau certuri după aceea sau acuzații nedrepte. Asta a fost realitatea. Și m-am dus și am atins-o ca să-i citesc câmpurile ei ca să mă conving de chestia asta. Lucru care l-a făcut să se simtă foarte deranjat. Că n-ai încredere în el și l-ai verificat. Corect. Au și ei personalitatea lor, sigur. Sunt recunoscuți că sunt foarte orgolioși. Bine, îi lăsăm în balta lor și mergem acum în aici și acum Amalia și o rugăm pe Nela să cheme toate entitățile cu toate contractele să apară acum în fața voastră și altele pe care le-a făcut în afară de el, din toate experiențele ei, de oriunde din spațiu, să vină absolut toate entitățile cu care a făcut înțelegeri, să vină cu contractele, cu punctele, subpunctele, copiile, hologramele și amprentele. Din toate timpurile și spațiile, cât număr până la 3, se prezintă toți în fața voastră. 1, 2, 3. Să vedem cine a mai venit. Ăsta este singurul care nu are contract cu el. În rest, ca și contracte, în totalitate, 117 văd. A mai venit Iahve, Isis, Anubis, Thor, primul om, unul care își spune Hercule, de un dracu reptilian ăsta. Au mai venit niște gri și sunt foarte mulți reptilieni hibrizi în spate. Foarte, foarte, foarte mulți. Păcate, neajunsuri, neîndestulare, apăsare, simpatie, simbioză, surmenare, slujnicie, menagerie, micenie. Da, adică să reducă puterile să fie cât mai mică, probabil. Da. Îngenunchiere, sclavie, prizonieră, nedreptate, instabilitate, emotivitate absurdă, resentimente, dezgust, nervozitate, obsesie, iar surmenare, dezaxare, alungare,
nesupunere, încăpățânare, mândrie și iar simbioză. Dar când citesc cuvântul ăsta simbioză, de fiecare dată îmi arată ca două semiluni, una albă, una neagră, ca și când devine un întreg. Și Matrixul. Matrixul care expiră în 2033. Ok. Ne spui, după ce arde în contractele Amalia, ne poți citi datele ei despre când a venit și de unde a venit sau acum, când îți e mai bine? După, că oricum balie în câmpurile ei, exact. în camera de lucru. Și cu Bal de ce n-a făcut contract? Nu a făcut contract pentru că a fost somat verbal. I s-a cerut ajutorul verbal, n-a trebuit să o păcălească. E ca și când vin eu la tine și te iau de mână sau ceva de genul, mă prăbușesc și eu cer ajutorul și tu mă iei de mână și rămâi cu mine, știi? Iar ea a acceptat chestia asta. Asta stăteam acum cu atenția pe ea și la un moment dat l-am perceput foarte sobru de față cu celelalte entități, dar în momentul în care s-a întors spre mine, a început să zâmbească în colțul gurii și a zis, zice, chiar nu mai reprezint și eu nimic, zice, ăștia chiar credeau că eu voi permite vreodată ca aceste contracte să rămână în vigoare atâta timp cât ea este cu mine? Adică vrea să spună că el a determinat-o să ajungă la acest moment ca să scape de contractele respective, cu speranța că rămâne el? Nu. Da? Nu, spiritul ei a ajuns, spiritul ei ne-a chemat și a adus-o până în momentul ăsta. El doar ne spune că contractele respective, chiar dacă sunt în vigoare, el nu a permis ca ea să dea energie acolo. Toată energia a mers către el, a fost direcționată către el. E ca și când mi-a arătat că el s-a pus, de fiecare dată când dădea energie la cât un contract, el s-a așezat în față și o lua el. O lua el, astfel încât mi-a arătat la chestia asta e ceva de genul, m-am hrănit, m-am îndestulat, mi-a zis. M-am îndestulat cu energie, dar eu nu prea a fost nevoie să iau pentru că ea dădea la contracte, la ăștilalți și eu doar mă așezam în față. Nu se mai ducea la contracte, toată energia venea la mine. Și mi-arată cu degetele către ei și că ăștia oricum nu se pot pune cu mine. Au încercat, dar mi-arată legiunile care le are în spate. Tocmai de aceea s-a împiedicat un război. Gușterul ăsta, Gușter, de Iahve zice, Gușterul ăsta a încercat să se războiască cu mine, dar a considerat că trebuie să retrag. Mi-a arătat cum a făcut. S-a întors cu spatele și a plecat. Pe ce emoții, pe ce frecvență se hrănea? Adică pe toate frecvențele, zici că tot ce dădea la ceilalți pe tot ce s-a stipulat, stipulat în contract a spus că s-a hrănit. Cu tot? Și cu absolut tot. Tot ce emitea către contracte lua el. Și atunci când a conștientizat, Nela, de ce nu a reușit să se debaraseze de el? Nu a reușit să se debaraseze de el, una la mână din frică și o înțelege, adică la chestia asta o spune cu mândrie, totuși mi-arată gradele după umăr că e cine e și nu oricine îi face față lui. Și a doua la mână spune exact așa, n-a trebuit să o sperii prea mult, ba mai mult de atât, ținând cont că ea avea energie multă în ea, tot el e și cel care a trezit-o de câteva ori, pentru că erau hibrizii, reptilienii hibrizi care în energetic vreau să o acapareze, știi? Și ca să împiedice războiul cu hibrizii respectivi, el a preferat să o trezească în fizic, ca să-și aducă sufletul în fizic și să se trezească. În felul ăsta, ceva de genul, tot el a rămas cu ea.
Și pe aripa de înger cu mama decedată. Reptilienii Gușterului spune că au fost. Aha. Și nu doar cu mama decedată, și cu celălalt, spune. Și au mai fost câțiva. Dar au fost încercările lorlalte. El a încercat să comunice de câteva ori cu ea, doar că ea s-a speriat. A plecat și a spus că poate să înțeleagă chestiile astea și se repetă. Sunt puține persoane care poate să stea de vorbă cu el. Una la mână datorită câmpului lui energetic, care îmi spune, trebuie să recunoaștem, este foarte puternic, da? Și datorită energiei voastre, spune, arată la umani, zice, dar totodată, zice, și datorită a ce am în spate. Și la fel arată legiunile care, ceva de genul, dacă îi stârnesc, fac prăpăd pe unde merg. Ce s-a întâmplat cu terapeuta cu tarotul? De ce a speriat-o așa de A tare? îngenunchiată de câteva ori și plus de asta spune că el nu acceptă să vorbească cu oricine. Plus de asta, în energetic, în meditația respectivă, a încercat să-i pară superioară. Iar la chestiile astea mi-arată ca și când i-a tăiat picioarele. A îngenunchiat-o, încă suferă după chestia asta și spune că nu are niciun regret și niciun scrupul, pentru că lui îi place să-i se vorbească frumos, normal, respectos. E de apreciată sinceritatea lui. Spune că nu are de ce să mintă. La gradele lui ar fi chiar penibil din partea lui să stea să se milogească sau să stea să îngenuncheze în fața unui uman. Și la fel, arată spatele și gradele după umăr. Are o aroganță specifică. Se bazează pe puterea pe care o are de la oameni, Are și putere de la uman și la fel, el mi-arată când puterea umanilor, când legiunile care le are în spate. Și spune exact așa, de fiecare dată faceți greșeala să ne comparați cu trepădușii, la fel mi-arată în spate. Și cel mai greșit lucru care putem să-l facem, că spune ca și la uman, zice, și voi aveți proști cu carul printre voi, zice, și știm foarte bine. Mi-arată câteodată că sunt câte unii demoni care sunt scăpați de sub control, care nu fac parte din legiuni, care nu ascultă de ordine, la fel ăia fac prăpăd. Zice și exact așa, datorită unuia de ăla, care de obicei pe ea îi mai găsim și în exorcizările care le vedem oarecum prin biserici. Zice oarecum. Zice, dar datorită ălora ne băgați în oală pe toți. Adică ceva de genul, ce înțeleg eu și mi explică și spiritul meu, ceva de genul cu cât e mai înalt în funcție, cu atât e mai poți vorbi cu el, dar nu oricine ajunge să vorbească cu el. Știi? Adică ceva de genul e mai citit, e mai oarecum mai înțelept. Și mai elevat. Ceva de genul. Dar cum reușește? Ceva de genul îmi arată pe scară gradată, îmi arată că poate să urce și să coboare la nivelul fiecăruia cu care vorbește cu el, dar la fel mi arată gradele și îmi spune că el nu vorbește cu oricine, el nu se coboară să vorbească cu oricine. Dar cum reușește el să se hrănească atât de mult? Cum reușește să-i determine pe oameni să-i dea energia? Prin ce mecanisme? Îmi spune că nu ai înțeles un lucru foarte important. El, de obicei, ori se atribuie contracte date de superior, adică de Satan, deci ori se atribuie contracte în mod direct, ori ei și îmi arată 4, adică ăștia prinții iadului, cum ar veni, li se oferă de bunăvoie pentru că de cele mai multe ori sunt în locul potrivit, la momentul potrivit și mi-arată exemplu ei. Bun, adică ceva de genul, ei sunt acolo, se cere ajutorul și ei atunci intervin. Zice că de cele mai multe ori nici măcar nu e nevoie să se facă contract, pentru că se creează simbioza asta, colaborarea asta oarecum. Pe mine mă interesează ce comportament au oamenii de reușești. N-am auzit ce. Pe mine mă interesa ce comportament trebuie să aibă oamenii ca ei să poată absorbi energia. Că mecanismul lor interior nu mă interesează pe mine. Mă interesează cum ar trebui să se comporte oamenii ca să le ofere lor
atâta energie? Îi se pare o întrebare stupidă și prostească, pentru că ei se hrănesc și cu emoții înalte, nu doar cu emoții de joasă vibrație, Asta am vrut să și nu are înțeleg. un target anume. Mhm. Adică spune, zice, voi când auziți de rasa noastră, zice, cu toate că rasa gușterului este mult mai josnică și mult mai rea, zice, voi când auziți de rasa noastră, voi aveți impresia că noi ne hrănim numai, mi-arată femei din alea Cu care înjurături, cu blesteme, cu de-astea. Adică să mi-arată înțelegem pe mentalul nostru. Da, dar mi-arată femei din astea care jelesc la mormântări, cu Așa. doliu, cu de-astea. A zis că de obicei, zice, cu asta se hrănesc ăia din fund, adică legiunile alea cei mai mici, demoni, știi? În schimb, zice, noi preferăm alcoolul, Așa, da? asta Ce vreau face să un om înțeleg. când e beat? Mhm, Exact asta mă întreabă, ce face un om când e beat? E fericit, nu? mhm. E cea mai bună energie, e cea mai delicioasă energie. Ce face un om când se duce la... Mi-arată șeptari, portocale, banane, lămâi, aparate. Se duce de La jocuri, la bunăvoie. jocuri? Asta vroiam Nu mi-a eu. zis, Aici nu vreau mi-a să zis, ajung. nu mi-a zis jocuri, dar mi-a arătat un aparat de la cu banane, Pe care tu îl portocale, cunoști. lămâi. Așa, foarte bine. Și cu ce Șeptari. altceva? Ce anume? Și cu ce altceva? Ce-ți mai arată? Diferite emoții mi-a mai arătat, inclusiv de scandal. Așa. Inclusiv de război. Dar spune, războiul e cu duș și întors. Mhm. De obicei, războiul e preferat de gușter, spune. De Iacve? Da. Și Sau de reptilii? draconieni. Așa, Da, draconieni și reptilieni. Mhm. Da, dar mai mult de reptilieni mi arată. Ok. Da, deci stările de extaz date de factori nocivi, să înțeleg. Cam asta ar fi. Într-un rana cuvânt lui. îmi spune dependențe și vicii, Asta, domnule, dependențe clar. și figii care creează confuzii. Foarte bine, am înțeles și noi. Inclusiv o persoană care mi-arată că se droghează. La fel, zice, ăștia se știe că sunt ai noștri pentru că nu trebuie să facem contract. Mi-arată noi suntem drogul. În momentul în care tu ai venit și ai luat seringa, da, înseamnă că ai luat unul dintre noi. Nu mai trebuie contract, deja ne Wow. aparții. Asta e frecvența lor, una din frecvențe. Una din. Că am aflat și de celelalte și acum am înțeles și noi cam pe ce zonă se hrănesc ei. Foarte bine, mulțumim, Amalia. Ok. De ce? Mi-a zis el, zice, cât crezi că am stat eu și am urmărit să mai guști tu din alcool? Scuze. El ți-a zis? Da, acum câțiva ani mai îmi puneam și eu un 50 de Aha. whisky cu gheață, un așa și mi-am dat seama de atunci că foarte multe zile nu puteam să văd foarte bine în astral sau vedeam confuz, vedeam bruiat. Și atunci, de vreo 3 ani de zile, n-am mai gustat absolut deloc, știi? Dar am văzut că tot mai venea la un grătar în familie cineva care, hai mă, bea și tu o bere, hai mă, bea și tu puțin whisky, hai mă, ia și tu un cocktail, nu știu ce, știi? Dar insistența cu care mi se oferea, acum m-am prins, când a zis el, de când eu să gust tu alcool. Adică e prezent la orice persoană care mai gustă câte o gură de ceva, alcool, nu? Nu, spune să nu-l jignești. Iar mi-arată gradele, nu la orice persoană. În niciun caz nu s-ar coborî să stea el la orice persoană. Sunt ceilalți din spate care... Adică ceva de genul, el țintește mai sus. Mai sus, energii mai înalte. Uh-huh. Și vine și la țigară? Țigara nu e atât de... Țigara și cafea nu e... Interesat prea mult de ele. Nu este, asta vine pe emoțional, dar îți păstrează, mi-arată conștiința, îți păstrează conștiința și capacitățile de decizie clare. Nu te influențează așa de mult cafeaua și țigara, da? Nu te influențează, bruiază, nu te perturbă, nu te duce în brațele lui atât de puternic. Corect.
Dar în schimb alcoolul e ca și când, în momentul când ai luat alcool și ai luat drog, e ca și când l-ai invitat în câmpurile tale, ba chiar mi-arată că poate să experimenteze anumite chestii prin tine, dar mi-arată că nu foarte mult. Și îmi spune că ar trebui să mă simt onorată că asta de vorbă cu mine atât. Bine. Acum, da. Eu îți mulțumesc ție pentru că ne-ai dat informațiile astea, Amalia, și că ai putut să stai de vorbă cu el. Pe el o să-l lăsăm să plece în treaba lui, cu acceptul Nelei. O să chemăm acum toate contractele. Și te pregătești, Nela, cu toată... Da, contractele au fost arse. Între timp ce am stat de vorbă cu el, da, între timp ce am stat de vorbă cu el, spiritul ei a ordonat să se ardă absolut toate contractele. Nerăbdătoare, draga de ea, de când așteaptă momentul. Foarte bine. În momentul ăsta el spune că da, este de acord să plece, dar am perceput un zâmbet în colțul gurii. Nu a spus, dar mi-a dat de înțeles ceva de genul că... Mai trece pe acolo? Nu că mai trece. Da. Mi-a lăsat o senzație că este ferm convins că îl va chema din nou. Păi asta zic, că mai trece pe la ea, că o să mai vină. Că ea îl va chema, nu că el va mai veni. Păi va veni la chemarea ei, mă rog, în diferite... Așa, da. Da. Bun, Nela, te rog să spui intenția acum, că refuzi să-l mai chem vreodată, să mai apelezi la el, în orice situație ai fi. Tu îți vei chema spiritul, pentru că acum îți recuperezi toată energia, dar, mă rog, ai început deja, îți recuperezi toată puterea și vei ști să o folosești, ți-ai amintit, ai înțeles. Și Amalia, stai cu ochii pe el să vedem ce zice în timp ce conștientizează Nela această informație. Tu acum vei putea să-ți folosești toate capacitățile și vei refuza să-l mai chem vreodată în viitorul tău. Îl mai vezi, Amalia? Nu, a plecat de atunci, de când a rânjit. Da, nu. Ba chiar singur și-a sigilat ăsta, cum îi spune, portalul în lipsa lui după ce a ieșit din camera de lucru. I-am deschis o camera de lucru să plece, el și-a deschis după aia portal și după aceea am văzut că l-a sigilat. Dar s-a dus spiritul ei și a mai tras un sigiliu peste, știi? Uite, un motiv să nu ne mai temem, pentru că, iată, ce decidem noi, asta se face. Ei nu sunt agresivi, ei nu sunt... bine, sunt... hai să zicem... Spune să nu confunzi. Nu, șmecheri. Sunt șmecheri. Spiritul ei spune exact așa. Nu, ei pot fi foarte agresivi și foarte supărători. Dar depinde de noi. Asta cum ne comportăm noi. Deci ei nu pot face decât în funcție de reacția noastră. Să înțelegem asta. Spiritul ei spune exact așa. Dacă ea ar fi avut tăria, dar este de înțeles că n-a avut tăria, dar dacă ea ar fi avut tăria să stea de vorbă cu el, în special în momentul când a întrebat cine ești și i s-a răspuns, spune că discuția asta care i-am tradus-o eu acum de la el, putea să o aibă ea cu el în oglindă. Da. Și nu i-a făcut rău în mod direct, a spus spiritul ei, ca să poată să intervină. Și spiritul ei spune că ar fi intervenit și ar fi putut să se desfășoare, mi-arată, să se înverșuneze în fața lui, dar spune că nu i-a făcut rău, el doar s-a hrănit cu energia contractelor, atât. Ba mai mult de atât, a apreciat că a ținut-o departe de reptilieni. Ca dovadă că ea mai avea încă viziuni, mai avea încă putere, mai avea încă libertate să acționeze, iată, era în elementul ei, după cum am văzut-o noi discutând la început. Deci nu era nici foarte speriată, nici așa, doar că avea niște semne de întrebare și, dar, repet, ca o concluzie, depinde de comportamentul nostru
pe cine primim noi în câmpurile noastre și cu cine avem de-a face. Depinde foarte mult de acțiunile noastre, de gândirea noastră, de comportamentul nostru. Atâta timp cât suntem conștienți de lumea înconjurătoare, că dacă nu știm, nu vedem, nu înțelegem nimic, sigur că ne păcălim. Acționând în anumite feluri defectuoase, ca să zic așa. Bun, asta se știe de mult deja, dar am ținut să o subliniez. Bun, s-au ars contractele. Hai să vedem Maria ce implanturi are, dacă i-a lăsat ceva. Spiritul spune că cel mai ok și cel mai concret în momentul de față ar fi să-ți răspundem la întrebări, că știe că ai foarte multe. Păi nu, că la multe s-a răspuns deja. De pildă, cu oglinda, cu aripa, cu viziunile ei, cu totul s-a răspuns. Mai avem doar, da, cu traumele, iată, din... E sirosiană. Așa, de unde vine, câte vieți are pe pământ și de ce a venit? Înainte de Sirius a fost pe Venus, dar foarte multe vieți l-a preferat pe Sirius. Câte vieți are pe Terra? E ceva de genul, a venit în urma unei provocări, aud spiritul ei. În urma unei provocări cu echipa care o avea pe o platformă pe Sirius, mi-arată. Discutau de diferite planete, iar cea mai incitantă li s-a părut Pământul. Și e ceva de genul, au pus un fel de pariu, care moare primul coboară acolo și noi îl urmăm. Și ce s-a întâmplat? Ea a murit prima. Și a urmat-o cineva? Copiii. Copiii ei sunt de acolo? Din echipa ei? Da, așa, ea așa îmi spune. Spiritul ei îmi spune, dar și ea confirmă. Câte vieți are de când a venit de acolo? 5, 6, 8. 568. Așa. Și are vreun scop anume? Are vreun cel? Ce zice spiritul ei? Nu și-a propus, pe acest pământ? nu și-a propus un cel, iar la ora actuală viața ei a fost karmă, echitare de karmă următoarea, dharmă, echitare de dharmă și tot așa, adică nu și-a propus un cel. Pentru ea provocarea a fost să ajungă aici. Doar că greșeala a fost ei și a celorlalți care au pus pariul acolo, greșeala lor a fost că nu și-au făcut ei un scop. Adică e ceva de genul, nu știu, mă duc pe o barcă, dar când ajungi pe o barcă nu-ți iei și destinație. Nu s-au gândit și la destinație. Scopul lor a fost să ajungă, provocarea lor a fost să ajungă aici. Provocarea e transformată deja, spiritul ei îi spune, zice, eu am luat-o și iau ca un scop. Ea și-a îndeplinit scopul, practic. Să reziste aici, să experimenteze aici și să vină aici. Să vină aici, să vină aici. Nu și-a propus nici măcar să reziste aici, spune. Doar să vină să vadă cum e. Corect. Vrea să știe în ce dimensiune este spiritul ei. Fluctuează, îmi spune. Poate să ajungă și până la 9, dar de cele mai multe ori preferă să coboare la ea până în 4D. Cine a oprit-o să facă cursurile Reiki? Poftim? Cine a oprit-o să facă cursurile Reiki? Entitatea respectivă, ca să nu-i mai pronunțăm numele. Scuze, da. Anulez de crez, da, pentru că ar fi conectat-o la gușter, spune spiritul meu și râde. E corect. A strigat-o, am văzut, cu privitul în oglindă, boli. Hai să mergem la boli atunci. Deci e clar acum de ce operații la picior. Luxație congenitală, la șold. Așa. A fost foarte multe vieți paralizată și a fost foarte multe vieți orfană. Dar culmea, are foarte multe vieți de orfană și de paralizată în Anglia și în Egipt. Și a stat foarte multe în mănăstiri, foarte mult
alte vieți paralizată, a stat în mănăstiri, mi-arată, și în cămine din astea, dar, cum să spun, percep că era, cum să spun, parcă dintr-un orfelinat, mi-arată așa diferitele stadii. Se năștea paralizată, era adusă în orfelinat, creștea și după aceea era transferată la mănăstire, știi că e vârsta aia care te dă afară din orfelinat, după aia la mănăstire și în unele vieți aveau măicuțele grijă de ea până când murea. În alte vieți ajungea în alzile de bătrâni și era la mila bătrânilor, unii chiar cu demență senilă acolo. Adică percep că nu prea se avea grijă de ea, dar în schimb bătrânii aia când mâncau, când mai aveau momente de luciditate, îi mai dădea și ei să mănânce, o mai schimbau, o mai întorceau, o mai chestii de-astea. Din acest motiv și locul de muncă al ei, a? De-aia și-a ajuns brusc și subit acolo, pentru că acum și bătrânii respectivi care i-au arătat milă și îndurare au nevoie de ei. Și mai ales a atras-o. Ea nu i-a răsplătit, spune spiritul ei, nici măcar cu mulțumesc, pentru că avea afectată și vorbirea. Și vrea acum să-și echilibreze karma, e logic, nu? Spune nu că vrea, trebuie. Trebuie, a fost că atrasă, ea n-ar vrea. Ea n-ar vrea. Da. A simțit nevoia să plece acolo, iată. Spune că de obicei la chestiile astea spiritul mi-arată cum a cam luat-o așa de spate așa și a pus-o acolo, pentru că spune, dacă stai bine să o întrebi acum, ea nu prea știe de ce brusc a venit aici, de ce, adică e... Da, chiar vrea să știe, da. Bun, a aflat cu ocazia asta că avea o datorie la... Dar tot timpul când are o datorie karmică, îi percep spiritul că o ia așa de spate, de bluză, o ia, o ridică și o pune în fața faptului împlinit, știi? Și îmi spune exact așa, faptul că sunt lângă ea, trebuie să o ajut cu ceva. Dacă o las să-și strângă karmă, ce face? Că după aceea te trezești, că mi-arată așa ca o salcie care dintr-o dată la primul vânt cade. Pic jos. Ok, deci ține strâns aproape de suflet, de experiența în corp a sufletului acest spirit. Reușește să o... Spune că el e foarte mulțumit de ceea ce se întâmplă și este foarte mulțumit de evoluția ei. Chiar dacă ea este căpoasă câteodată și foarte nevricoasă și foarte plângăcioasă câteodată, pe el nu îl deranjează, atâta timp cât e ca și copilul la care îl pedepsești, tu stai cu bățul după el și până la urmă face. Chiar dacă el zice nu vreau, dar până la urmă face, știi? Adică ceva de genul s-a obișnuit cu temperamentul și cu comportamentul ei. E cam răsfățată câteodată, dar zice nu-i problemă, zice o să intrăm noi pe linia corectă și aici. Măcar acum știe că îi se transmite clar părerea mea. Foarte bine, iată, a aflat multe informații. Paradontoză, vertij, bilă extirpată. La vertij a rămas cu senzația... mi-arată când pica în golul respectiv și a murit. A rămas cu senzația aia de amețeală, de parcă pică așa de la înălțime, nu poate să se controleze. Paradontoză sunt vorbele nerostite, vorbele din viețile în care, pe lângă faptul că era paralizată, mai era și mută. De fapt, ea nu era mută, având... tot îmi vine handicap locomotor. Da, așa se numește, da. Nu putea să vorbească și tot timpul mi-arată că făcea știi? Și e ca și când vorbele respective, propozițiile respective mi-arată ca și o praște, ca și o praște care o arunci între dinți, știi? Și în felul ăsta energetic i-a slăbit foarte mult zona danturii. Corect. Bun, bila extirpată. Da. Bila extirpată? Greutățile vieții. N-a putut să le ducă, adică mai degrabă în copilărie, greutățile vieții, dar mi-arată că a avut copilării grele și le-a stagnat acolo, le-a ținut acolo, le-a strâns până când ea, în energetic ea are bila, nu are în fizic. Vedere slabă de aproape 3 ani. Slabă de aproape.
De aproximativ 3 ani. Deci are vederea slabă doar cea de aproape. De departe A vede bine. început să râdă la faza asta și spune, zice, tocmai ce ți-a spus la început că a fost oarecum o mare doamnă și a ajuns unde a ajuns. Tu chiar crezi că ea vrea să vadă chestiile astea? Și în momentul ăsta se duce și îi scoate 2 lentile de la ochi prin colțurile externe. Și a zis, zice, astea chiar sunt puse de ea pentru că ea neagă chestia asta. E ca și când câteodată se simte umilită, câteodată se simte înjosită de ceea ce face acum. Ea nu știe că chestia asta poate, mi-arată, chestia asta poate să acumuleze foarte multă dharmă. Atât pentru viața asta, cât și pentru următoarele. E un lucru foarte bun ceea ce face aici. Unde? La actualul loc de muncă. Ok, o ajută și la vedere, da? Așa, deci are pistrui și un semn ca o frunză pe antebrațul mâinii drepte. Sunt suferințele pe ochi, mi-a arătat că sunt suferințele, mai degrabă percep toate palmele care le-a luat de la persoanele care le-a iubit. Pistrui, sunt zici, acolo. nu? Pistrui. Iar frunza respectivă e fag, ștejar, ceva de genul, mi-arată că a plantat într-o viață fag sau stejar. Nu prea pot să-i deosebesc, din punctul meu de vedere seamănă. Atât de atașat a fost de fagul respectiv, încât la un moment dat au venit pădurarii și l-au însemnat. Atât de sfâșiat a fost de copacul respectiv, încât chiar a avut fragment de suflet în copacul respectiv. S-a creat o legătură și n-a vrut să uite niciodată chestia asta. Și cum să spun, percep că și-a pus foarte multe frunze din astea pe ea ca să nu uite, ca să-i rămână o parte din copacul respectiv cu ea. E un însemn. Da, o amprenta, o creație a ei, ca să zic așa, pentru că, iată, nu e bine să ne atașăm foarte bine, foarte mult de ceva sau cineva, pentru că purtăm amprenta ei și după aia nu mai știm de ce și ne încurcă și așa. Deci, tocmai de acolo nici n-a mai vrut să facă copii, are o repulsie față de copii, pentru ea copacul acela a fost un copil, s-a considerat responsabilă pentru el, s-a considerat responsabilă pentru umanii care luau oxigen și energie de la copacul respectiv. Pentru ea a fost o adevărată traumă ceea ce s-a întâmplat cu copacul respectiv. Bun, da, spune, uite, în copilărie multe bătăi, abuzuri. Bun, hai, asta la conexiune la cordoane o să mai vorbim. Deocamdată astea au fost punctele pentru acest moment. I-a scos foarte mult, în timp ce am vorbit, i-a scos foarte mulți paraziți astrali cam după peste tot. Deci n-aș vrea. Spiritul ei activ. Da? Activ spiritul ei. Da, povestea și lucra. Am perceput să-i scoată un singur implant din intestine și aici este frica de noi începuturi, mi-a spus. E ca și când o ținea stagnată, tocmai de aceea ea aștepta o validare, aștepta să-i spună cineva ce îi se potrivește, n-avea încredere în propria intuiție. El a scos la fel, l-a aruncat în focul purificator. Am perceput la fel foarte multă energie stagnantă, i-a scos-o din ficat. Foarte multă ură, mânie, resentimente, greață, dezgust, o grămadă de... Mult rău de tot i-a scos din ficat ca și unde de formă. I-a mai scos tristețe, doliu, milă și oboseală din tot spatele. Să-i mai scoată ce mai are, toate undele de formă pe care ea e pregătită să le elimine, rezistența la schimbare.
rezistența la schimbare, frica, vinovăția, supunerea, indignarea, umilința, neajunsurile, mândria și frica de a fi îngenunchiată. I le-a scos după peste tot. În schimb, frica de stabilitate, frica de viitor și frica de noi planuri, îi le scoate începând de la rinichi, cu zonă genitală, cu oase, cu mușchi, cu vene, cu tot până dincolo de tălpi. Și da, îi percep oasele cum ar veni fracturate, puțin strâmbe, puțin... Deformate? Da, și deformate, turtite. Turtite. Turtite așa pe laterale, știi? Și foarte rigide, știi? Foarte rigide și parcă în momentul când face pași, parcă pășește strâmb. Nu știu, are o chestie, are o dificultate cu mersul. Da, să-și scoată absolut toate amprentele trecutului, să le mai păstreze în memorie, că nu ajută la nimic, să le elibereze, să le anuleze, să le destructureze. Toate prin câte a trecut. Și să-și scoată și atașamentul. Dacă are. Din stomac el scoate pe ăla și din pancreas. Foarte bine. Și îmi blochează. Bun, perfect. A scos bine. Și centrii energetici o să-i reglez, îmi spune că sunt cam toți au... Dezechilibrați? Nu sunt dezechilibrații rău, dar au o tentă de dezechilibrare și spune că mai bine îi armonizează. Foarte bine să facă. Și emisferele cerebrale să le echilibreze. Da. Și acum mergem la linia de potențial de suferință, să vedem ce are acolo. Să dezolvăm, să topim tot, să curățăm. Umilință și supunere are foarte multe. Și nevoia de apartenență percep linie mai jos. Tinde să aibă o familie, tinde să aparțină cuiva, tinde să aparțină de o familie, tinde să fie importantă pentru o familie. Și a scos atașamentul, acum o să-și schimbe conceptul. Să-ți propui acum, Nela, pe această linie de potențial tot ce-ți dorești tu să se realizeze în această experiență, referitor la sănătate, la relații, la copii, la tot ce vrei tu, cum e mai bine pentru tine, îi spui spiritului tău să-și propună acum pe această linie de potențial să se întâmple tot ceea ce tu îți dorești să se întâmple și între timp Amalia să o deconecteze și de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor, că iată a avut destule. Da. Și acum să vedem persoanele cu care are recordare. Să vedem persoanele. E o chestie foarte interesantă. Nu-i percep nicio legătură cu transgeneraționalul. O fi lucrat pe el. Asta îmi spune spiritul meu, că e aranjat. Ok. Deci nu... Iar la persoanele care s-au format din cordoane, stai puțin că vreau să mă uit la terapeuta respectivă. O, draga de ea. E rău? Nu că e rău, ea s-ar ține bine, dar i-am perceput deasupra, e ca și când respectivul, ți-am zis să nu-i mai dăm nume și așa, cum o prinde pe picior greșit, cum pac îi dă cât o palmă în cap. Și dacă nu e el,
e acolit în locul lui, știi? Adică e ceva de genul, asta și-a permis prea mult. Ți-am zis, cum o prinde, cum pac îi dă câte una în cap, dar parcă o leșină. Își face treaba și așa, iar așa. Aviz amatorilor, atenție cum vă comportați cu entitățile cu care aveți de-a face. Da. Aș zice că soțul a fost karmic. Aș zice. Așa. Bine, și dacă n-au fost karmici, toți se cunosc în alte vieți. Copiii sunt susținere. Părinții, la fel, și ei au fost karmici. Dar se vede că a lucrat mult, mult, mult. Mama, deși trăiește, vrea să înțeleagă dacă are ceva să-i transmită, ceva ce nu poate să-i spună. E ca și când acum că ai spus chestia asta, parcă ar aștepta un ajutor din partea ei, dar îmi dă senzația că e rușine să-l ceară și tot stă ca o bătrână din aia în așteptare. Așteaptă să-i se ofere, dar e rușine să ceară. Dar o percep foarte nefericită, într-un cuvânt. Da. Sora trăiește, niciodată nu m-am înțeles cu ea, dacă vrea să-mi spună ceva. Nu vrea. Hai să vedem, primul soț mi se pare că e decedat, da. Sunt 3 bărbați aici. Da, Și primul e decedat. Și celălalt a venit tot aici pentru că ea tot are regrete și repulsie față de el. Și e ca și când îl ține în față, în loc să-l dea în spate la transgenerațional. Să curețe cordonul cu el, să-l accepte și să le elibereze acum. Deci în momentul în care s-a curățat karma și s-a terminat karma cu el, omul a murit. A, da? Dar percep că, cum să spun, când și când, parcă la un nerv, la o stare agitată de a ei, parcă făcea comparație cu el, pac îl aducea în față, parcă îl plângea de milă, pac îl aducea în față, parcă îl compara cu nu știu cine și cu nu știu cine, pac îl aducea în față. Da, astfel și putere de manifestare, după câte am văzut. Da, astfel încât el e în față. Să fii foarte atentă, Nela, la ce gândești, la ce crezi de acum, că se realizează și mai repede decât până acum. Cei doi copii, parcă a fost extensia tatălui ei. Multe abuzuri fizice, verbale. El a murit acum 3 ani. Vrea să-mi spună ceva? Nu apare nimic la transgenerațional, nici urmă de tată. Iar copiii sunt foarte multe remușcări. Copiii, cum să spun, parcă i-au arătat în față pe ce trebuie să lucreze ea cu ea. Adică nu-i văd să simtă chestia asta, mai degrabă, cum să spun, parcă am vedea noi un film. Nu citim o carte, dar vedem un film. Știi? Și în filmul ăla ne arată exact ce simțim, cum ne comportăm, ce trebuie să lucrăm, ce trebuie să mâncăm, ce trebuie să înțelegem, ce trebuie să tot. Adică copiii doar i-au adus ei în față ce avea de lucrat. Să curețe tot ritualurile de botez de către copii. Le-a specificat spiritul meu, da. Bun. Are o nepoată de la fiică și zice că când o privește are senzația că nu este de aici. De ce percepe ea așa ceva? E normal că e după Sirius, logic. E din familia ei, da? Da. A venit după ea. Bun. E la prima ei viață, dacă se poate. Dacă e la prima viață. Nu intrăm în câmpurile. Dau detalii. Despre partenerul, compatibilitatea, actualul partener. Ce compatibilitate? 78. Cât? 78. Oh, bun. Actualul job, compatibilitate. 100%. Îi plac pietrele semiprețioase. Normal că îi aduce aminte de ceea ce îi făcea plăcere înainte.
este chiar benefică și această Să meserie. facă afacerea asta? Mhm. Da, dar spiritul ei spune exact așa, concomitent. Nu îmbinăm plăcerea cu datoria. Adică ceva de genul, în cazul ei, plăcerea e handmade-ul, responsabilitatea bătrânii respectiv. Să le facă pe amândouă, binele da? Da, ca să-și achite datoriile, sigur că da. Este atrasă și de astrologie de foarte mulți ani. Da, este foarte importantă și astrologia și numerologia și astronomia, spune spirit, inclusiv zodiacul, toate sunt importante, pentru că toate emit frecvențe asupra umanilor. Este ok să le înțelegem, este ok să știm cum jonglăm cu ele, este o regulă să știm ce emit asupra noastră. Astrologie presupune și poziția și influența poziției planetelor în întregul univers față de corpul uman, da? Bineînțeles. Cât este benefic să lucreze și în zona asta? 76. Mereu și-a dorit casa ei. Când a reușit să o cumpere, a trebuit să plece în Anglia să ocupe de ce am zis, deci asta s-a înțeles. Cât este de benefic să rămână în Anglia sau în România? Va ști când trebuie să plece din Anglia. Când își va încheia misiunea acolo, da? Îmi arată spiritul că iar o va lua de umeri și o va duce. Okay. Plus de asta îi spune o chestie, să se axeze mai mult pe prezent, pe acum. Ei îi place să știe ce-o fi răspămâine, ce-o fi anul viitor, ce-o fi, chestiile astea îi dăunează. Și mi-a zis așa, ceva de genul, cred că a încercat să mă facă să râd, că știi cine a omorât pisica, curiozitatea, ha, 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 ha. Da, are multe curiozități, într-adevăr. Vrea să mai știe, sunt persoane care spun că atunci când îi privesc, parcă îi hipnotizez. Era vorba de... Nu îi hipnotiza ea. Nu era ea, da? Era cine era în ea. Și tot ce se întâmpla la nivel de percepție și de comportament vis-a-vis de oameni era influența aceluia, da? Oarecum o ajuta, spune spiritul ei. I-a lăsat și capacitățile, că nu i-a umblat nici prea mult la capacitățile ei, dar a și manipulat-o, da? El a vrut să fie El a vrut ca ea să fie conștientă, el a vrut ca ea să colaboreze conștient cu el. Bun, deci... Era mult mai în avantaj. Bine. Acum continuăm, am epuizat punctele. Să vedem, deci nu mai are nimic de curățat pe transgenerațional, pe persoanele de acum, să transmită informațiile necesare, să-și caute, să-și strige, să-și cheme spiritul, fiecare suflet care este separat de el, ca să trezească la realitatea în care trăiesc, oriunde s-ar afla, în orice stare ar experimenta, oriunde în univers. Să trimiți cine, da? Și să-i facem acum... Bun, hai să cheme spiritul să-l perceapă, că probabil este curioasă și să simtă spiritul ei. Cheamă-l, te rog, și spune-i să te atingă pe corp undeva, să nu ne spui și nouă dacă îl percepi. Și fă-i declarații de dragoste, mulțumește-i, spune-i că îl iubești, că e singurul, recunoști că e singurul care te iubește cu adevărat și că, iată, confuziile astea ale noastre ne fac să ne îndepărtăm de spiritul nostru, crezând că alții ne ajută. Alte luni... A zis că ești siropoasă. Cine-i sirop? Eu, că i-am spus să-i spun, facă declarații de dragoste. Da, nu, a zis că preferă varianta simplă. Cheamă spiritul și spune că vrei să-l simți, să te atingă. Bun, concret. Am simțit pe mâna stângă. Da. Ok. Și îl văd ca o luminiță albă. Da, e genul foarte practic. Operativă, practică. Păi hai să vedem, era conectată cu energia Pământului și cu sursa adevărată până acum? Cu sursa adevărată nu, cu a Pământului da. Bun, hai să facem acum conexiunea, da?
cu energia pură a pământului și cu sursa. Acum, din centrul tălpilor tale, îți imaginezi două fascicule de energie care cresc, se adâncesc până în centrul pământului, unde te conectezi acum cu energia pură a pământului, cu mulțumire, iubire și recunoștință. Te întorci în corpul tău, te vizualizezi ca fiind un canal de lumină și te încarci cu această putere, cu această încredere în tine, în toate celulele și corpul și câmpurile tale, până în centrul capului și de acolo un alt fascicul de energie. Se revarsă asupra ta și în jurul tău și caută energia pură a sursei și conștiinței universale. Îți cauți matricea originală cu toate valorile, calitățile tale. Așa cum ai plecat din sursă, întreagă, și te întorci în corpul tău acum și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. În cap. Bun. Extindem energia în câmpuri, ștergem toate amprentele rămase acolo, reorganizăm după mărime, formă, culoare, pentru a-ți deveni protecție permanentă și totală, câmpurile tale, da? Mergem mai departe și curățăm casa. Casa din România, probabil, casa de acolo de unde stai cu partenerul tău? Da. Bun, cureți partea ta, cureți zona, cureți lucrurile tale, vezi cu icoana aia ce este? Amalia, dacă are vreun portal? Nu-i aparține. Uh-huh. Nu, e închis acum, dar nu e sigilată. Uh-huh. Dar nu privește pe ea, da? Da, nu. Ambele părți ale ei sunt curate. Se vede că a lucrat și aici. Uh-huh. Foarte bine. Și să mergem să vedem și robinetul abundenței acum, dacă a curățat. Mai ai ceva de curățat în afară de aceste două case? Am o grădină aici unde stau. Îți aparține? Da, e grădina casei. Grădina casei unde stai cu chirie? Unde stau cu chirie, da. A curățat. E curăță jumătate. Aha, hai, curăță acum jumătate. Foarte bine. Da, la fel, nu. Relativ curată. Mă uitam la robinetul abundenței, că el curge, dar parcă n-are ea ochi să vadă chestia asta. E prea în victimizare câteodată, spune spiritul ei, se plânge cam mult câteodată, e foarte emotivă, fără sens câteodată, iar chestia asta parcă îi distrage atenția de la financiar. Și iar îmi punctează foarte mult că mare grijă cum se comportă cu bătrânii respectivi. Să nu uite și vrea să-și imprime. Mi-arată aici în frunte că bătrânii respectivi au hrănit-o în vieți la rând. Să-i trateze cum se cuvine, adică. Cu respect și cu mulțumire. Dar chiar așa și este, că ei mă iubesc pe mine. Păi, amprenta trecutului. Atât. Bun, iată, ți-a și făcut recomandarea spiritul. Bun, s-au răspuns la toate întrebările, le-am parcurs acum și în Egipt inclusiv de ce ești atrasă, pentru că, iată, Nilul este un fluviu care izvorăște el din Africa, dar trece prin Egipt, se pare chiar prin Cairo, și unde tu ai avut acea experiență și te întorceai acolo probabil ca să-ți recuperezi energia lăsată acolo, da? Cam așa se întâmplă, Maria, când simte omul nevoia să se întoarcă într-un loc. Bineînțeles. Care acolo ceva de rezolvat, da? Bun. Acum, dacă mai ai întrebări, nelămuriri, Nela, ca să ne întoarcem. Da, nu am avut implanturi, da? Ba da, ți-a scos unul, spune spiritul tău. Unul, ai zis? Unul. Restul au fost blocaje, emoții create unde de formă, cum le spunea Maria. Și așa. Ce folos, spune spiritul ei? Zice, la cât a stat respectivul cu ea în câmpuri, ce folos, zice, că mă mir că l-am găsit și pe ăsta. Da, că a ferit-o de orice.
alte atacuri, da, influențe, sigur, care să-i pună programe. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 73 și merg la 78. Așa puțin. Da. Da, mentalul mai are de înțeles multe pentru că tu te contopisei cu... Mentalul și ego se grăbesc, se aruncă către viitor. Asta nu conștientizează, ea spune spiritul ei. Iată, încă o recomandare, să trăiești în prezent. Ea ca să conștientizeze, ea trebuie să fie acum, să se bucure acum, să onoreze ce mănâncă acum, să se onoreze acum, să stea acum aici. Metabolizare câte zile are? 7. Cum te simți, Nela? E vreo schimbare? Rămâi acolo când am terminat. Cum te simți? E vreo schimbare față de cum erai la început? Sau ai vreo stare deosebită? Mă simt fericită. Da. Mă simt bine, da, sunt bine. Mai ai greutatea aia în piept? Te simți mai ușoară, mai grea? Cum ești? Nu mai este. Da, nu mai este. Mă simt mai ușoară, parcă și picioarele sunt mai ușoare. Mulțumesc. Ai zis de metabolizare, da, Amalia, parcă? 7 zile. Așa. Acum, Nela, dacă ne dai acceptul de publicare, că noi închidem aici. Da, sigur. Mulțumim frumos!